Am venit cu un scurtmetraj pe care l-am făcut singură, cap-coadă. Eu am jucat, eu m-am filmat și știu de Super de anul trecut. Și anul trecut am participat la Super Capitol, chestia cu videopoeme, și de acolo cumva am zis să fac un scurtmetraj cap-coadă și da. Te pasionează? Da, chiar da. Înainte scriam, adică încă scriu poezie, dar mi-am dat seama că filmul e cumva mai permisiv când vine vorba de exprimare și acum am și hotărât să dau pe regie după experimentele astea, să zic. Cum ți se pare festivalul ăsta? Ce ți-a adus ție și cum ți se pare în general pentru licee? Mi se pare foarte, foarte tare, adică mi se pare că are o amprentă foarte concretă, dar în același timp pare și ușile deschise și am cunoscut foarte mulți oameni, mi-am dat seama de ce vreau să fac, de fapt. Și, nu știu, pur și simplu mi se pare foarte, foarte fain. Are chiar o amprentă unică, să zic. Ți se pare ok atmosfera, selecția, juriul? Ce ți se pare așa mai semnificativ? Cred că atmosfera și oamenii. Adică chiar simți că... Na, e bine unde ești. Adică simți că faci parte cumva. Și asta mi se pare cel mai important când vine vorba de un festival. Acolo la tine comunitate, mai oameni care se comunice din păcate nu. Sunt câțiva care sunt pasionați de teatru, dar pe film nu prea se găsesc oameni și cumva ăsta a fost și unul din motivele pentru care am făcut singură scurtmetrajul ăsta cap-coadă. Dar, na, acum că a venit Super, am făcut cunoștință cu oameni din alte orașe cu care pot să lucrez pe viitor. Poți să ne zici două vorbe despre film? Despre film. Așa scurt, nu să ne-l vinzi. Da. Eu a zice că e echivalentul unui monolog teatral și e practic despre lipsa de identificare cu spațiul în care te afli, despre dacă există un acasă, dacă putem să ne-l găsim, dacă e ceva fix, dacă e o idee fluidă. Cam asta ar fi ideea de bază. Și despre singurătate.